În Obreja Veche, spiritul de solidaritate este viu prin fapte simple, dar pline de sens. Un grup de femei a demonstrat că schimbarea începe de la gesturi mici, făcute cu inima mare. Coordonatoarea grupului de seniori Femei cu Fapte Bune, Valentina Stârcu, spune că inițiativa a pornit din dorința sinceră de a transforma satul într-un loc mai curat și mai primitor. Să facem satul mai frumos, mai curat. Noi ne deplasăm și la cimitire, găsim mormintele care sunt uitate de copii care nu au neamuri și facem curățenie la morminte, nu numai cu satul. Vrem schimbare în comunitate, vrem să vadă tineri activitatea noastră, să preie de la noi dorința asta de a face ceva frumos în sat. Femeile își doresc să inspire pe tineri și să le insufle responsabilitatea față de comunitate. E o grupă de femei foarte simple, modeste, gospodine, bune la suflet și primesc o energie dublă cât sunt alături. În mijlocul acestui grup. Grupul este format din 14 femei cu vârste cuprinse între 50 și 70 de ani, unite de același scop, să aducă binele în jurul lor. Noi suntem 14 femei cu fapte bune. Așa și denumirea am pus că cu fapte bune, că ne străim să facem fapte bune. Scopul nostru este să facem fapte bune, să facem comunitatea mai prosperă, mai curată. Ne stăruim să participăm la toate. Unde dovedim că suntem și noi în vârstă, în grup între femei de la 50 până la 70 de ani. Eforturile femeilor nu trec neobservate. Primarul comunei Obreja Veche, Zinaida Mocanu, spune că ele sunt un exemplu de modestie și bunătate. Mai mult, implicarea lor se simte direct în viața celor mai vulnerabili membri ai comunității. Într-adevăr, fac fapte bune. Ajută bătrânii, deschid ușile bătrânielilor care sunt singuratice sau copiii vin foarte rar acasă. Ajută la gospodărie, fac curățenie, nu le rușine să ajute un bătrân, dau covar. Prin dedicare și altruism, aceste femei demonstrează că schimbarea nu ține de vârstă sau resurse, ci de dorința de a face bine. În contextul schimbărilor demografice, aceste grupuri de seniori devin tot mai importante, contribuind nu doar la viața socială a satelor, ci și la păstrarea valorilor. Republica Moldova se confruntă cu un proces accelerat de îmbătrânire a populației, numărul persoanelor cu vârsta de peste 60 de ani fiind în continuă creștere. În 2025, vârstnicii constituiau aproape 26% din totalul populației cu reședință obișnuită, numărând peste 616.000 de persoane.